Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Gangster Vegas, acesta fiind și primul episod din Gangster Vegas, cred că așa se pronunță, dacă am pronunțat greșit, să mă scuzați. Bun, pentru începutul acestui videoclip v-aș ruga să apăsați și voi pe butonul de like și da, dacă dau sonorul la joc, cred că o să se audă ca dracu. Și da, să spuneți în comentarii dacă vreți să dau sonorul la joc sau nu. Da. Acest joc pot să fac chestia asta. Cred că așa este bine, cred că așa. Dar chestia că am încet, asta e. Bun, și pentru început aș vrea să merg ca să fac și eu o misiune. Dacă am unde să fac misiune, dacă nu, asta e, o să ne plimbăm pe aici. Mamă, am lag, nu mai am. Bun, am crezut că o să am lag, dar că n-am. Și cum s-a văzut pe filmare lagul acela, sau lagul ăsta de exemplu, dacă se vede pe filmarea asta, e. Deci nu e cea mai tare mașină din lume. Și dar am activat radio pentru că e panoramă, nu-mi place. Nu-mi place, bă, dar ce dracu am lagul ăsta? Cred că filmez de aia. Sper să nu mai am. Bun, mergem și noi acum facem o misiune acolo și la Dracea. Am deja level 14. Am mai jucat înainte să filmez. Aoleu! Așa, gata. Am ce face asta. Bun. Da, și aș vrea să vă zic că o să postez un clip pe zi. Sâmbătă și duminica voi filma videoclipuri sau când o fi eu liber. Și așa, cursul zilelor o să-l pun regulat. Sper să reușesc chestia asta, dacă nu asta e. Să te iei cu așa fel. Bun, dacă este o misiune de handicapat aici la dracii ăștia, o să dau anulare. Dar dacă pot ca să joc, am level mic, cred. Aha, la level 18. La misiunile astea nu știu ce să fac. Level 19. Oh, aici pot să fac o misiune. Bun, am pus pe ăla pe mapă, că s-a salvat. E bun. S-a salvat, e bun. Oleu, unde te duci, băi? Da. Hai că pot să o scot, deci e bine. A, da, e du-te dracu. Bun. Am ieșit deci acum mașina. Fac așa, pentru că mi se blochează vocea, nu înțeleg de ce. Mi se oprește. Și da, să vă mai zic o dată. Să spuneți în comentarii dacă e nevoie să opresc muzica la joc sau să dau puțin mai încet. Depinde cum doriți voi. De exemplu, la Clash of Clans nu pot ca să setez sonorul cum o setez acest joc. Bă, cred că aici, bun, după aici pe de-a dreptul, am avut și puțin lag acolo, așa, oleu, bun. Deci noi ce misiune avem aici, nu escape, nu scăpare, auzi bă. A, e para misiunea asta, bă, nu-mi place. O să reușesc ceva și șmecher mafiot. Mor, du-te dracu, mori! Bă, că pot ceva să fac, să ți-ai dracu să fiți. Să fac și o stea bani. Băi! Mă, dacă m-am omorât pe la era să intre. Băi, așa. Cum văd că mă vine un boss. 23 de metri sau. Bă, uleu, cât intră acolo.
Am uitat deja. Am dat și handicapatul ăla, mâncat la râie. Alo, ușor bă, gata bă, ușor. Da, o să pun puțină pauză. Bună, a revenit, am făcut și misiunea asta. Sper să nu se audă nimic pe fundal. Bun. Dacă se aude ceva pe fundal, o să pun o melodie de aia mai ciudat, așa. Da, sper să nu se audă nimic pe fundal. Așa. Să căutăm și noi o mașină pe aici. Am făcut și o misiune, aproape fac level 15 sau 14, nu știu sigur. Cât am eu acum? E luăm jeepul ăsta. Și da, apropo, să ca să vând și eu mașina. Dar nu pe asta, ca să nu costă mult. Vând și una care costă mai mult, așa, nu în partea asta. Da, dacă se aude ceva pe fundal, ignorați. Bun, eu le-am zis că m-am pus să filmez, dacă să fac eu, asta e. Am făcut și acolo așa un drift, dacă pot să zic așa. Bă, dar nu-mi pare de asta găsiți mașini mișto. Bun, cam asta o să fie episodul. O să vând și eu mașina și cam atâta. Nu vreau să fac lung primul episod, vreau să fac de vreo 10 minute așa. Filmat 6 minute. Ei, mai filmăm și noi puțin, până la 10 minute, cam așa. După aia este de ajuns. Mamă, prrrr, tot gura. Ce mașină șmecheră am găsit aici, na? Costă asta la bani. E aproape cea mai scumpă mașină din joc. Cea mai scumpă mașină din joc are niște... Deci tot aceasta este cea mai scumpă mașină din joc, dar... Cea mai scumpă este aia care are vopsea neagră pe uși. Sau este movă. Așa aici învățați tutorial cum să conduceți. Să opresc radio, chiar dacă nu se aude nimic, l-am oprit eu din setări. Așa. Deci eu, mașina, mamă, cum s-a spawnat ăla, ești nebun. Cred că ați văzut și voi cum s-a spawnat. Da, și normal că mă la poliția. Că l-am călcat pe ăla, dar n-am făcut nimic, dar l-am atins puțin, el s-a băgat în fața mea. Uite să nu handicapați ăștia la mine. Ne să ia, bă. Lângă mine ce? A, da, mă, este din mașină. Vine să ăștia din mașină, plec. O, bă, unii mă împingi. Bun. Acum putem să plecăm liniștit. Să plecăm liniștit, da. Băi, am 2 stele, what the fuck? Bă, unde dracu stai mașină cât te vede aia, cât tragi. Bun, că aproape am scăpat. Aproape am scăpat. Dar nu am scăpat. Bun, hai. Prrr, puți. Dar pe aici pe autostradă. 2. Nu prea este autostradă, dar hai să zicem că este autostradă. Autostrada este aia în afara orașului. Am mici blocări de lag. Nu știu de ce. Posibil că filmez cu calitate 700 și ceva. 760p sau nu știu cât era. Bun, a scăpat și de poliție într-un sfârșit. Într-un bun sfârșit și o să merg ca să vând această mașină, dacă nu m-aș fi bușit acolo așa de 300 milioane de ori. Bun. Bă, leu, am lag. Am avut lag pentru că s-a făcut noapte. Așa, luăm pe partea asta, sper ca să nu greșesc drumul, cu chestia înapoi. Înapoi, sigur. Greșeam acum drumul și trebuia să o iau de la capăt, iară. Adică să o iau de la capăt, să mă întorc pe aici, toată mapa, tot așa cum mă ia timp cu handicapația, mă ia
Mamă, ești nebun, dă-te așa, câte mașini de astea sunt, bă? Bun, vă dracu, să vede aici. Am atins puțin așa și mă ia. Ești n-ar vrea să mă ia iarăși. M-am făgărit pe aici tot orașul. Bun, puteți să vedeți și mașina asta. Bun, am vândut mașina asta. Cam asta a fost primul episod din Gangster Vegas. Cel mai probabil o să fac o serie din Gangster Vegas. Bun, ne vom auzi la viitoare. Pa!